Salutare, dragi prieteni! Vă salut din Oradea, din România, iar astăzi vreau să facem un nou video special despre o experiență pe care am trăit-o în weekendul trecut în Germania, la crescătoria Zamfir Sorin, fostă Raimund Hermes. Înainte de a intra însă în subiect, aș vrea să vă spun că ținta noastră este să creăm cea mai frumoasă comunitate globală a iubitorilor de porumbei de curse. Și pentru aceasta am nevoie de ajutorul tău. Dacă încă nu te-ai abonat, te invit să o faci. Abonarea ta la canalul nostru mă motivează să muncesc mai mult pentru a produce împreună cu echipa mea filme interesante, pentru a aduce informații utile și pentru a ne putea dezvolta și învăța împreună unii de la alții. La ce ne ajută asta? Să ne bucurăm mai mult de pasiunea noastră, cursele cu porumbei. Așa cum ți-am spus, în weekendul trecut am fost în Germania, la crescătoria Zamfir Sorin. Sorin, prietenul meu de foarte mulți ani, a cumpărat în Germania fosta crescătorie a lui Raimund Hermes, un nume care pentru columbofilia mondială nu are nevoie de nicio prezentare. Totuși, dacă ești mai tânăr în columbofilie sau n-ai auzit de Raimund Hermes, îți recomand să dai un search pe internet și vei afla foarte multe informații. A fost un columbofil german deosebit de pasionat de porumbei de curse, foarte bogat în același timp și altfel a putut să-și permită achiziționarea unor porumbei de excepție și obținerea unor rezultate unice la nivel mondial. Raimund Hermes este singurul crescător din lume care a câștigat toate cele 6 internaționale pe care le organizează belgienii. Atenție, pe toate! Sunt foarte mulți crescători cu un internațional câștigat. Cu 2 sunt deja destul de puțini. Dar un crescător care să le câștige pe toate n-a existat și nu știm când și dacă va mai exista. Sorin Zamfir a cumpărat această crescătorie și a creat acolo contextul în care o echipă de columbofili pot trimite în fiecare an câte o serie de pui care sunt concurați, având ca și țintă celebra cursă de la Barcelona. Pentru mine a fost al 3-lea an în care am participat la Barcelona și pot să vă spun că atunci când concurezi acolo la acest concurs, simți magia acestei etape unice, care anul acesta a fost organizată pentru 126-a oară. Dacă informațiile de pe net sunt corecte, Barcelona are 126 de ani. Dacă vă puteți închipui ce înseamnă asta. Așadar, cu speranțe în suflet, l-am luat pe fiul meu, pe Edi, și pe colegul meu, pe Răzvan, și am mers la Altrombach. Am ajuns vineri după masă și, bineînțeles, toată lumea era relaxată. Colegii din Germania, Kip, Lesmeister, Lauer, Rutz și alții erau extrem de relaxați. Deși în zona în care este crescătoria, idealul pentru a câștiga cursa este o intrare în prima zi. Intrările de-a doua zi nu mai te avantajează pentru că sunt porumbei în spate care intră, există neutralizarea și este foarte greu să câștigi cu sosirea a doua zi. Sau e nevoie de o cursă extrem de grea, ca și cea câștigată de Alin Karscu în urmă cu câțiva ani. Așadar, să revenim la concurs. Am angajat 8 porumbei. Între acești 8 porumbei exista un porumbel al prietenului meu, Florentin Gust, care o să trimită și el câțiva porumbei împreună cu echipa mea. Și, bineînțeles, prima seară, vineri, s-a petrecut într-un mod distractiv, cu muzică, bere, cârnați, distracție și voie bună. Iar a doua zi, dis de dimineață, ne-am trezit pentru a aștepta porumbei. Cu bucurie pot să vă spun că am avut al 2-lea porumbel pe crescătoria Zamfir Sorin, în care concurează 16 echipe de români, care includ mulți crescători, primul porumbel fiind al tandemului Miron plus Henning, iar femeia care ne-a dus această bucurie a ocupat locul 38 național. Este cea mai bună poziție pe care o ocupăm și, deși s-ar putea să ziceți că nu e mare lucru, vă invit odată măcar să așteptați la Barcelona pentru a înțelege ce înseamnă acest concurs și ce înseamnă internațional și ce înseamnă o deschidere de aproape 700 de kilometri, atâtea țări participante și atât de mulți porumbei care trebuie să plece fiecare pe direcțiile lui. Concursul pot să spun că a fost unul reușit, am clasat 5 din 8 pe Barcelona, în condițiile în care din cei 1400 de porumbei angajați în Germania, până azi sunt însoțiți în jur de 500 de porumbei, dar acest lucru este obișnuit pentru o cursă de genul Barcelonei, atât în Germania cât în tot vestul Europei. Pur și simplu, Barcelona este tratată cu atât de mult respect încât columbofilii tresar, tremură
auzind cuvântul Barcelona și foarte mulți nici n-au curaj să angajeze porumbei acolo pentru că este un concurs pe viață și pe moarte. O mare bucurie pe care am avut-o a fost faptul că această cursă a fost din nou, pentru a doua oară, câștigată de un român. Nicu Bărbulescu este un român de-al nostru, original din Oltenia, din Craiova, care locuiește în Belgia după ce foarte mulți ani a locuit în Italia și care concurează porumbei cu deosebit succes în Belgia și care a avut șansa să câștige această etapă cu adevărat mirifică. Îl felicit, este o mândrie că avem un nou român care câștigă și își arată valoarea. L-am și sunat de 2-3 ori în ziua concursului. Este o performanță excepțională. Iar aseară am mai văzut un post de-a lui pe social media în care prezenta cu bucurie că are locul 3 și 7, sper că nu greșesc, 3 și 7 în Barcelona, în clasamentul Barcelona pe 5 ani, adică porumbei clasați 5 ani la rând Barcelona. Vreau să vă spun că această performanță de a clasa porumbei 5 ani la rând la Barcelona este ceva incredibil și inimaginabil la cât de grea este această cursă. Deci la cât de grea este această cursă este un vis. La alt rombac, de exemplu, a fost un porumbel sau doi, ceva de genul ăsta, care aveau șansa să claseze al 3-lea an și nu s-au mai întors. Felicitări, Nicu! Felicitări pentru performanța ta. Și pentru cei care nu-l cunoașteți, vă invit să-l urmăriți pe rețele și pe internet. Nicu Bărbulescu a fost și olimpic în Italia, a avut în lotul Italiei de fond. Este un crescător care cultivă porumbei Franz Labef Stickelbaut, porumbei Kip și porumbei Noel Pelen. Sper să nu greșesc, bineînțeles nu-i cunosc toți porumbei atât de bine. Pe linia lui Franz Labef este și femela câștigătoare de la Barcelona, o combinație cu porumbei Kip. Iar la Befi, din ce știu, i-a combinat foarte bine cu porumbei vechi de Emil Denis, care aveau la bază tot Stickelbaut pe Kleine T. Asta ca și o ușoară introducere a celor care nu știți cine este Nicu Bărbulescu. Vă invit să-l căutați, să-i dați follow și să-l urmăriți, pentru că este un om de la care avem cu toții ce învăța. Prima femelă care ne-a sosit nouă de la Barcelona este o combinație de porumbei Franz Labef cu porumbei Eric Vermander. 66327 a fost reprodusă din porumbei pe linia lui Franz Labef, pe linia lui Enis. Enis a fost combinat cu o femelă din 1 național Jverin de la Stancu Ilie de la Timișoara și un mascul din această combinație este tatăl femelei care ne-a sosit prima la Barcelona pe locul 38 național, mama fiind direct de la Eric Vermander. A fost primul an când am scos din Vermander și, așa cum v-am arătat într-un film anterior despre Ciomutov, din nou și acolo avem locul 2 cu o femelă 50% Vermander. Cred că a fost un pariu câștigător cu acești porumbei și cred că este doar începutul prestației acestora în crescătoria noastră. Așa cum v-am spus, în lotul meu de porumbei a fost și un porumbel de la Florentin Gust. Florentin crește porumbei în Apuseni, la Gârba de Sus, în vârful muntelui, într-un sistem 100% complet natural, doar apă și mâncare, și când are ocazia trimite porumbei în stânga și în dreapta pentru a-i putea testa. De acolo, bineînțeles, este imposibil să concurezi porumbeii de unde locuiește el. Așadar, Barcelona 2026, un nou vis împlinit, o echipă mai bună. De data asta am clasat 5 porumbei în Germania. Este cea mai bună performanță până acum. A fost un weekend foarte, foarte frumos și foarte, foarte liniștit. În același timp, cei din Germania împreună cu cei din Franța au organizat Bordeaux Internațional, o etapă la care am avut 780 de kilometri și la care putem spune că am avut sosiri bune, în ciuda faptului că a fost o etapă destul de dificilă, cu puțini porumbei. 10-12% au ajuns în prima zi, deci o etapă grea, cum sunt majoritatea cele din Germania. Am reușit să avem întors acasă 11 din 12 porumbei de un an pe care i-am angajat la acest concurs și să avem o echipă frumoasă pe care o pregătim pentru concursurile următoare. Acești 11 porumbei cu cei 5 de la Barcelona, peste mai puțin de 2 săptămâni vor participa la Narbonne Internațional,
internațional, unde sperăm într-o performanță frumoasă, nu-i așa? Dar până atunci țineți aproape. Sper că v-a plăcut acest video, aștept opinia voastră în comentarii. Dacă doriți să vedeți toate pedigreele porumbeilor despre care v-am povestit, îi găsiți postați pe rețelele de social media și aștept opinia voastră și despre porumbei și despre împerecheri, despre ce aș putea face mai bine și, bineînțeles, cum am putea evolua împreună pentru a ne bucura mai mult de pasiunea noastră. Multe salutări de la Oradea din România!